Drama micuței Sara Maria, născută fără stern, a impresionat un număr mare de oameni. Viața ei atârnă de o sumă de bani, necesară unei complicate intervenții în străinătate. Peste câteva zile, împreună cu părinții, micuța va pleca în Elveția, unde se va stabili clar ce fel de intervenție chirurgicală este necesară. Motocicliștii de la Moto Sapiens au întins și ei o mână de ajutor familiei. 2000 de lei din partea Moto Sapiens pentru cazul vostru. Vă mulțumesc mult! Organizația noastră, puțin sau mult, nu știm exact acum, este vorba de 2000 de lei. Cu asta încercăm să-l ajutăm pe Petre, pentru fetița lui. Este un caz destul de trist, din păcate, dar sperăm să se poată rezolva. Cu părere de rău pentru prietenul nostru, dar promitem că îl vom ajuta și de aici încolo cu tot ce putem. Ați văzut, ați mai stat de vorbă cu el, v-ați gândit să-l ajutați și altfel după ce se întoarce, da? Mai mult decât sprijin moral și financiar, nu știu cu ce altceva l-am putea ajuta, dar oricum se poate baza pe ajutorul nostru oricând. Sara Maria va pleca luni dimineața spre Elveția. În Elveția. De ce sumă mai aveți nevoie? Văd că ați mai primit și de la Moto Sapiens. Deocamdată nu știm. Acum urmează să primesc factura pro formă și să stabilească data operației. Și în funcție de asta... Cei care doresc să facă donații pentru a o ajuta pe micuța Sara Maria o pot face în contul bancar deschis pe numele pană Claudia, mama micuței Sara Maria.